A fost campion național la dans sportiv, a absolvit școala populară de arte unde a învățat să cânte la chitară și orgă. Iar în curând urmează să termine facultatea de medicină și asta doar din dorința de a ajuta cât mai multe persoane. Iar acesta este doar începutul, pentru că dragostea pe care a dezvoltat-o în perioada adolescenței față de voluntariat l-a făcut să dezvolte o platformă care să unească toate organizațiile din Brașov. Rămâneți aici pentru că un nou episod Crispy Around the World Carpool Edition începe în 3, 2, 1... Bine ați revenit la un nou vlog aici la Crispy Around the World Carpool Edition. Ei bine, afară este 1 grad, iar de curând a început chiar și să ningă. Iar asta înseamnă că este vremea perfectă pentru un nou minunat vlog. Iar dacă afară este frig, în inimile noastre este cald, pentru că astăzi intrăm în lumea voluntariatului. Invitatul special care va veni astăzi lângă mine a participat la peste 100 de voluntariate, iar dragostea lui față de aceste organizații l-a făcut să creeze o platformă care să unească toate organizațiile locale. Și nu o să se oprească numai aici, dar asta așteptăm să ne spună chiar el. Ce înseamnă să fii voluntar, de ce îți trebuie ca să fii un voluntar bun și cum va schimba această nouă platformă felul în care vedem voluntariatele în România. Urmează să discutăm cu David Ionuț, care va veni alături de mine și de-abia aștept să-i ascultăm povestea. Rămâneți aici pentru că un nou episod Crispy Around the World începe cu multă energie pozitivă. Cu toate acestea fiind spuse, haideți să-l primim cu căldură pe David Ionuț. Bine ai venit! Salut! Salutare! Salut! Bine ai venit! Salut! Mă bucur mult că ai venit. Mersi. Și îți mulțumesc că mi-ai acceptat invitația. Oricând. Și ce faci? Cum te simți? Uite, astăzi e și prima zi în care ninge, e așa atmosferă de Crăciun. Bă, mă simt foarte bine, am avut ceva ore dimineață. Cu ce te ocupi acum tu? Păi cu ce mă ocup? Sunt project managerul platformei Voluntariat Brașov, în cadrul Agenției Metropolitane pentru Dezvoltare Durabilă Brașov. De asemenea, vreau să zic că sunt foarte mândru că fac parte din acest colectiv, deoarece este un colectiv care se implică foarte mult în activitățile comunității, pentru îmbunătățirea ei foarte mult. Și de asemenea sunt student la Facultatea de Medicină, sunt anul 6, în cadrul Universității Transilvania Brașov. Wow, imediat termin Facultatea de Medicină. Doamne știu. Am făcut o grămadă de prezentare, le-am spus că ai fost campion național la dans, ai fost, ai absolvit școala populară de arte, acum termin imediat școala de Facultatea de Medicină. Facultatea de Medicină, da. Deci e incredibil și oricum nu ne oprim numai aici pentru că o să avem un subiect foarte important imediat de discutat. Dar până acolo, de obicei cu toți invitații vorbesc despre pasiuni, despre pasiunea dobândită în copilărie. Hai să vorbim despre asta. Care a fost pasiunea ta în copilărie? Băi, la 6 ani nu prea am avut eu vreo pasiune și mama m-a luat frumos de mână, m-a dus la dansuri, m-a dus la chitară, m-a dus la not, că când ești mic nu prea știi ce-ți dorești și așa cu trecerea timpului vezi. Pasiunile mele au devenit, fac de peste 19 ani, cred că fac dans sportiv. Cu ocazia asta vreau să le mulțumesc antrenorilor care totuși sunt ceea ce sunt azi, domnului Mircea Gavrilă, Ioana Mihalcea, Horea Fulică și în ultimul rând doamnei Iolanda Popescu, care în ultimii 2 ani de zile sunt în trupa dânsei, la One Dream, la Casa de Cultură Studențească. Wow. Care doamna acum se pensionează și ce pot să zic, sunt foarte fericit că m-a antrenat. În clasa 9 spre a 12 am terminat școala populară de artă, chitară clasică, electrică, orgă și mai am și alte pasiuni, nu știu, am făcut badminton, am făcut not, Deci ai făcut o grămadă de chestii. Am fost campion național la diferite vârste, la diferite clase, dar pot să zic educația de acasă, că până la urmă acolo și am întâlnit oameni de calitate pe tot parcursul. Super! Am înțeles în descrierea ta și când am vorbit noi, ceea ce m-a surprins foarte mult plăcut este că în tot timpul ăsta tu
în tot timpul ăsta tu ai participat la peste 100 de voluntariate. Da, am participat la foarte multe voluntariate, de la evenimente de mediu, cu ecologizare, cu plantări de copaci, cu învățătoarea care am fost și am mers peste tot. Cred că de mic a venit toată treaba asta și până la urmă dorința asta de voluntariat a venit de la doamna învățătoare din clasa 1-a, că ne-a întrebat pe noi ce-ți dorești, Ionuț, când ești mare, că așa ne-a pus în clasa 1-a ce ne dorim și în clasa 8-a să vedem dacă se îndeplinește și dacă ne dorim același lucru. Da. Și mi-am dorit foarte mult să devin medic ca să ajut oameni și ajutatul ăsta oamenilor cumva se poate transpune în mai multe chestii, mai ales în voluntariat. Exact, da. În voluntariat asta. Exact. Wow, deci asta este foarte important, că uite, avem în viață, în copilărie, un părinte, un profesor, un prieten care ne impactează așa viața și ne dezvoltă pasiunea asta. Sau nu că ne dezvoltă persoana respectivă, ci ne ajută să ne descoperim în noi. Această pasiune de a ajuta oameni, cred că mi-a venit de la bunica, de la Crisbaf, care a avut grijă de noi, a avut grijă de foarte multe persoane de la noi din familie, dar ne-a dus la grădiniță, și acolo am ajutat, ea a ajutat pe toată lumea care era în jur și cred că de acolo a venit totul. Da, sunt foarte multe persoane de calitate în jur care învățăm și na. Cât de frumos! Mereu spun că toți avem câte o comoară, venim aici pe pământ cu o comoară a noastră și comoara ta e să ajuți lumea. Să ajut, da, prin ceea ce pot. Și asta urma să te întreb, de unde a început dragostea asta pentru voluntariat? Mi-ai spus că de la bunica. De la bunica, a început, profesoară, de la învățătoare, dar și prin foarte multe evenimente de voluntariat pe care le-am făcut. Fie că am făcut de toate, fie că sunt pe plan sportiv, maratoane, evenimente de dans sportive, evenimente, organizarea, evenimente, concerte, pe mediu, ecologizare, trasare marcaje și așa mai departe, sau educație, sau educație, așa, social. Am fost și în campanii cu facultatea de donări de sânge. Am fost foarte mult. Wow! La ce vârstă și care a fost primul voluntariat la care ai participat? Primul voluntariat cred că a fost pot să zic că în clasele primare, în clasa a 3-a, cred că am fost cu doamna învățătoare să ecologizăm nu știu, o stradă anume, că era, cred că acolo a fost, după care totul a mers treptat, spune mai mult. Wow. Deci am avut oameni de calitate în viață, pot să zic. Wow, da, deci de atunci a început dragostea asta pentru voluntariat. Și aia a fost și prima dată când ai avut o acțiune de genul ăsta? O acțiune, bine, că subconștient de la bunica, că mergeam să ajutăm pe oameni, depinde, dacă mai erau ceva dezastre pe acolo, mergeam să-i ajutăm, că tot era o acțiune voluntară. Cum ai făcut să ajungi la toate astea 100 de voluntariate? De fiecare dată când apărea câte un eveniment? De fiecare dată când apărea un eveniment, bine, ideea e că și scopul platformei a fost că am fost foarte dezamăgit pentru că nu găseam foarte multe evenimente de voluntariat. Trebuia să vorbesc cu prieteni, trebuia să mă uit pe Facebook, dar cred că marea majoritate s-au fost prin prieteni. Că uite, există un voluntariat acolo, hai acolo. Pentru că erau slab promovate și nu prea știa lumea. Da, deci totul se făcea prin... Totul se făcea prin prieteni, prin ce știm, hai cum putem să ajutăm, cum putem să facem. Și totuși tu le căutai și ai ajuns la toate astea, de fiecare dată când era ceva mergeai. Da, când întâlnești diferite persoane, diferite mentalități și îți faci foarte mulți prieteni cu ocazia asta, socializezi foarte mult și e super fain. Nu pot să zic că fac parte dintr-o organizație anume, am făcut parte din toate organizațiile, nu neapărat că nu trebuia neapărat contract de voluntariat. Doar faptul că mergeam și merg să ajut, asta a fost suficient pentru mine. Asta mi se pare foarte important și foarte fain, pentru că aici o să ne întoarcem imediat, dar înainte să ne întoarcem la subiectul ăsta, hai să vorbim prima oară ce înseamnă să fii voluntar. Poate mulți nu știu ce înseamnă să fii voluntar. Ce înseamnă să fii voluntar este un lucru pe care tu îl faci fără să te aștepți la nimic în schimb, faci pentru că tu îți dorești să faci chestia aia. Da. Cam asta înseamnă pentru mine voluntariat. Faptul că mai mergi să socializezi, să alegi chestii bonus, dar faptul că tu vrei să ajuți
și că îți faci un bine mental, psihic, băi, m-am așteptat pe omul ăla, sigur o să mă ajute și pe mine, poate odată, dar nu ai nicio așteptare. Da, ai făcut că ai vrut să faci. Da. Deci voluntar înseamnă să te duci să faci ceva fără să aștepți bani, fără să aștepți ceva înapoi. Aici înțeleg subiectul și mereu când vorbesc de voluntariat vorbesc din suflet, pentru că și eu din perioada adolescenței, de la 16 ani, a început și Interactul, am înființat Interactul, după aceea și Rotaractul, care sunt organizații non-profit, da. care se ocupă cu acte din acestea de caritate și în mare parte să fii voluntar. Și cam toată adolescența mea cu asta m-am ocupat, să ajut oameni fără să aștept ceva în schimb, ceea ce mi se pare incredibil. Dar poate mulți se uită acum la noi și nu înțeleg, bă, dar cum să faci asta? Adică să te duci așa și să faci ceva fără să aștepți nimic, adică cu ce ieși, cu ce beneficiezi tu? Și atunci asta vreau să te întreb, de la cele 100 de voluntariate la care ai participat, ce ai dobândit în timp și cu ce te-ai ales? Ce am dobândit în timp sunt... Deci odată am ajuns să socializez cu foarte multă lume, am ajuns să-mi fac prieteni de calitate, am ajuns să dobândesc abilități și competențe în care eu nu credeam că sunt stare de așa ceva, dar totuși le-am dobândit timp voluntar, am devenit bun în anumite chestii. Și ce m-a ajutat foarte mult, am avut foarte multe recomandări de joburi sau să le fiu coordonator de voluntari sau ai foarte multe beneficii în toată treaba asta de voluntariat. Dar, cum am zis, tu mergi acolo pe principiu, băi, vreau să ajut și cam asta e principiul. Nu contează că e plouă, că ninge, că nu știu ce, că merg să sap o groapă, că... Nu, trebuie să sap o groapă, că trebuie să facem un canal pe acolo. Da. Asta e fain, a fi voluntar. Da. Dar, uite, mai sunt și anumite chestii care alții poate îi motivează. Vrei să fii voluntar, am zis chestia asta foarte mult. Vrei să mergi la Antolt, știi? Și tu plătești acolo bani, plătești 200 de lei, 300 sau 500 de lei să-ți iei un abonament, un bilet în acela. Dar tu, dacă ești voluntar, tu poți să mergi în backstage, să vorbești direct, să faci poze cu vedetele sau ai anumite beneficii. Că până la urmă trebuie să știi să te pliezi pe orice voluntariat pe care îl faci, că fiecare cu siguranță are un beneficiu. Da, asta mi se pare foarte fain, că odată cu acțiunile astea de voluntariat, oamenii cred că câteodată se gândesc că totul se rezumă la bani, dar uite că atunci când oferi din tine, din sufletul tău și faci acțiuni de voluntariat, banii te caută. Da, și asta, și vine și mai mult spre tine, vin lucruri și mai importante și mult mai valoroase. Faci și creezi legături, poți să beneficiezi de lucruri fără să plătești. Să plătești, da. Să vezi, nu știu, să te întâlnești cu vedete, poți să te dezvolți fizic, mental, emoțional pe toate părțile astea. Și la noi în organizație atât de mândru sunt. După 5 ani în care Interact Kronstadt a funcționat și am cunoscut atât de mulți copii și adolescenți care i-am cunoscut, nu știu, de la vârstă de 14 ani. Când i-am cunoscut pentru prima oară și au venit la interviuri, plângeau de emoții. Iar acum o săptămână, când au avut alegerile pentru cel de-a cincea mandat, cei care au fost atunci, acum 5 ani, la interviuri foarte timizi, acum mai vedeam să vorbească cu atât de multă încredere în fața la 60 de persoane, pentru că clubul a ajuns la 60 de membri. Super. Ceea ce mi se pare fascinant, pentru că au avut o evoluție incredibilă și doar pentru că au participat, doar pentru că au venit și doar pentru că s-au înconjurat cu acești oameni. Super. Deci, mai presus de toate lucrurile astea, despre asta e voluntariatul și despre asta ai parte după aceea. Da. Ceea ce mi se pare incredibil. De socializare, de comunicare între persoane, exact. De legătura emoțională care se... Da, așa e. Înainte mi-ai spus despre felul în care ai auzit tu de cele 100 de voluntariate și mi-ai spus că atunci totul se auzea prin oameni. Se auzea prin oameni, prin prieteni, doar așa aflai, că de pe Facebook nici acum nu sunt foarte promovate evenimentele și de aia aveam foarte mulți prieteni în toate organizațiile ca să știu ce se întâmplă, ca să știu să merg acolo cât de repede pot. Wow! Și
nu erau foarte vizibile toate acțiunile astea. Nu erau foarte vizibile, nici în zilele de azi nu sunt foarte vizibile pentru că sunt slab promovate, dar lucrul acesta se va schimba cel puțin în Brașov de acum încolo. Și se va schimba datorită ție și despre asta vreau să vorbim acum pentru că este un subiect incredibil de important. Adică eu îl văd, nu știu, ca aur pe pământul ăsta. Tot ce ai făcut tu. Bun, un singur cuvânt. Platforma Voluntar Brașov. Da. Voluntar BV. Voluntarbv.ro, da. Voluntarbv.ro, ăsta este site-ul. Acesta este site-ul, este un conceptul este realizat de către mine, dar el este implementat de către Agenția Metropolitană. Cum am zis, am niște colegi foarte, foarte faini în care nu contează că ești director, nu contează că ești ce ești pe acolo membru, toată lumea, când am avut de testat aplicația sau am avut diferite chestii sau am avut nevoie de doamna jurist, toată lumea m-a ajutat. Deci acest concept a fost, pot să zic, acest concept a fost creat de acum 2 ani de zile. Dar a durat vreun an și un pic până l-am implementat, până l-am creat, deoarece eu am mers frumos la fiecare organizație, fiecare ONG, fiecare firmă, fiecare instituție publică, am vorbit cu elevi, am vorbit cu studenții, m-am uitat pe internet să văd ce există, dacă este ceva mai bun sau chestii pe care le pot copia. Am creat un concept între care, domnul director Dragoș David e ca și un mentor pentru mine. Zicea, bă, parcă aici aș modifica sau parcă a schimbat ceva, da? Și cumva împreună cu el am reușit să creăm acest concept. Este incredibil. Baza platformei și obiectivul ei este ceva incredibil, pentru că tu ai participat de-a lungul timpului la 100 de... mai mult de 100. Mai mult de 100. Am o experiență în spate, știu ce înseamnă să fii voluntar, știu ce înseamnă să fii coordonator, știu fiecare lipsuri. Și toată dragostea asta și toată experiența ta te-a făcut ca acum, prin platforma asta, să unești, să aduci împreună toate organizațiile. Toate organizațiile, toată lumea, indiferent de statut, că e civil, că e juridic, că e organizație de cult, că toată lumea a venit aici. Și ceea ce vreau să precizez și e foarte important, eu am ajuns la această agenție printr-o recomandare de la un om foarte important și am ajuns la această... Ca la voluntar am fost recomandarea și până la urmă mi s-a oferit un job și am ajuns. Deci tot din voluntariat Tot din voluntariat, deci totul merge din voluntariat. Deschide uși. Și exact prin ceea ce mi s-a oferit mie, eu am vrut să ofer comunității. Agenția Metropolitană, prin Agenția Metropolitană am reușit să oferim comunității un proiect care zic că e de succes și o să fie de acum încolo. Wow! Cum ți-a venit ideea? Păi, cum am zis, au fost foarte multe evenimente slab promovate, fără lipsă de personal, fără lipsă de voluntari. Cum am zis, am fost la fiecare organizație, am văzut ce le-ar plăcea să facă, ce nu le-ar plăcea să nu mai existe. Exact la același lucru le-am întrebat și pe voluntari, cum ar fi, care sunt studenți, care sunt elevi. Și, în urma interacțiunii cu ei, deja am văzut că am făcut cumva legăturile din toate pozițiile și cumva a ieșit această platformă. Cam cât durează să creezi o astfel de platformă și de ce ai nevoie? Acest concept a durat undeva la un an și un pic. Pe lângă asta mai am făcut și research să vedem ce există, dacă există lucruri bune care le putem folosi și pentru noi. Bine, înainte să o dăm la firma de IT Tomax Web, care și aici a fost, eu am făcut totul de la A la Z, am văzut firmele, le-am avut vreo 18 oferte, au licitat au licitat vreo 19, cred că 19 firme de IT ca să fac acest proiect. Au licitat nu știu ce și până la urmă am ales cea mai bună variantă și până la urmă cred că a fost una dintre cele mai ieftine variante și cumva am relaționat foarte bine și cu IT-știi, care sunt ca niște frați. Vorbim, discutăm, hai Ionuț, hai să vedem ce putem face, că nu știu ce. S-au ținut de cuvânt, au făcut tot ce au zis, a trebuit să le desenez ca să vad exact ce am în cap, le-am transpus printr-un desen. Și totul, realizarea platformei a durat undeva la 6 luni cu partea de IT, cum ar veni.
Deci în spatele platformei sunt oameni de la IT? Sunt oameni de la IT, sunt oameni din Agenția Metropolitană, care m-au ajuns foarte important, e testing-ul, în care am testat toată lumea așa. Este foarte importantă și doamna jurist, care verifica totul la sânge, să vadă că e totul în regulă, totul și GDPR-ul, adică totul este safe. Wow. Și lumea, și am creat în așa fel încât să înțeleagă că Agenția Metropolitană pentru Dezvoltare Durabilă Brașov este doar un intermediar. Noi nu încheiem contracte cu voluntari. Pentru noi sunt niște utilizatori. Asta trebuie să se înțeleagă. Că nu e ca și cum noi oferim voluntarilor bonus. Noi nu am încheiat. Noi pur și simplu cuantificăm munca lor civică. După 3 luni, poți să-mi spui, te rog, câți utilizatori sunt în momentul actual? În momentul actual avem 1637 că am verificat azi dimineață, dintre care 47 de organizații deja sunt și-au făcut cont. Avem vreo 30 de evenimente active, toate evenimentele active care au fost în luna septembrie-octombrie, culturale, Brașov Jazz, Dracula Festival Film, HOV, toate au mers prin această platformă, prin această aplicație, că e aplicație mobilă. Avem destul de mulți utilizatori și asta, ce este foarte important de zis, e că noi nu ne-am făcut promovare deloc. Totul a mers din vorbă în vorbă, n-am dorit. Cum arată platforma? De ce pot să beneficieze voluntarii? Cam cum se desfășoară lucrurile? Pot să zic prima oară varianta scurtă și după aia o să intru în detalii. Bine. Ideea e că platforma oferă prezența unui sistem de bonusare, astfel bazat pe implicarea utilizatorilor, având ca drept motivație într-un mediu divers, care oferă foarte multe oportunități și care se bazează pe deprinderea cât mai multor abilități. Dar pe lângă asta, un lucru foarte important este că este modalitatea cea mai eficientă de a susține dezvoltarea comunității prin oferirea de joburi și internship-uri. Și contexte necesare pentru îmbunătățirea la nivel fizic, psihic, emoțional, social, profesional, ceea ce am discutat până acum. De exemplu, un utilizator nou, acum, după ce se uită la vlog, vrea să își facă cont. Ce trebuie să facă de la instalarea aplicației până când se duc la activități? Deci e foarte ușor de folosit, își downloadează aplicația Voluntariat Brașov sau intră pe site-ul voluntarbb.ro. Acolo, după ce și-a instalat aplicația, sunt câteva câmpuri esențiale care trebuie completate. Vârsta minimă este de 16 ani, pentru că doar la 16 ani poți să închei contractul de voluntariat. Și după ce ți-ai completat profilul, pur și simplu începi să-ți urmărești evenimente sunt. E atât de simplu. După ce ai văzut evenimentul pe care tu ți-l dorești, o să zic acolo abilitatea X. Tu trebuie să ai abilitatea X, adică e începător, intermediar și avansat. La începător, dacă ai începător abilitatea respectivă, poți să dai participă. Dacă e intermediar, deja nu mai poți. Așa. Dai participă, totul este digitalizat, vei primi automat pe mail un contract în care tu va trebui să-l semnezi sau să-l semnezi digital și să-l trimiți direct către organizație. Dar totul se întâmplă digital. Asta este foarte fain, pentru că intrăm într-o eră digitală și cumva ai adus voluntariatul care era fizic până acum să treacă complet totul digital și să ai parte și de contractele să fie digitale, bonusurile, tot. Contractele să fie digitale. Noi pot să zic că le-am oferit organizațiilor, ONG-urilor un instrument valoros, digital, în care totul merge digital, adică lumea nu mai stă să... Și tot ce există pe platformă este o centralizare a tuturor evenimentelor, că e de civic, că e social, că e cultural, că e sportiv, că e de mediu, tot există pe această platformă. Și ce e foarte important, cum am zis, acest sistem de bonusare cumva răsplătește munca civică pe care utilizatorul o face. Adică munca civică poate fi interpretată prin evenimente de voluntariat, prin internship-uri, prin joburi, prin realizări săptămânale, prin
îți inviți prietenii. Da. Toate acestea duc la un punctaj. Punctajul ăla la 50 de puncte primești o criptomonedă a voluntarului care e făcută prin muncă civică, care poți să-și cumperi produse. Aceste produse sunt oferite de către firme drept recompensă pentru munca voluntarului, utilizatorului. Da. Pui în valoare voluntarul. Voluntarul vine, face anumite lucruri, își adună puncte. Da. Punctele alea se transformă în diamante. Da. Și cu diamante respective, la 8 diamante, de exemplu, poți să te duci să... Știu că poți să te duci la paraban. Deci ai aflat. Cum să nu? Deci poți să mergi la parabantă, poți să ai vouchere la restaurante, ai invitații la film de la Cinema One, de la Bistro de la de la Poftă și Foame, Da. de la avem chestii personalizate și... Încă n-am intrat în pilonul să aducem firmele, ele au venit singure, dar o să le chemăm și pe firme și atunci fiecare cu siguranță vor să răsplătească munca utilizatorului, dar probabil vor să-și facă și publicitate, dar pentru utilizatori este perfect. Și foarte important pentru utilizatori e că ei au un CV virtual în care toată lumea poate să-l vadă. Poți să vezi câte puncte ai făcut, la ce evenimente ai participat, la ce evenimente ai coordonat. Adică o să vezi exact tot ce ai făcut acolo și dacă e un angajator care vrea să te recruteze, ori postează el la meniu unde scrie job, ori direct te recrutează că poți să-i dai mesaj la fiecare utilizator. Platforma asta, voluntarbb.ro, le are pe toate. Are parte de ca și WhatsApp în care poți să comunici, poți să scrii mesaje. Momentan pe website există, momentan pe aplicație sunt mesaje push în care utilizatorul poate să vadă care sunt coordonatorii, le poate da mesaje sau invers, coordonatorii poate să le dea mesaje individual sau pe sarcină. În funcție de ce feedback-uri primim, platforma este în continuă dezvoltare, nu este un produs perfect. El va fi perfect pe parcursul care va trece. Pe platforma asta ai joburi, ai CV al voluntarului, ai partea asta de bonusuri în care poți să participi la o grămadă de lucruri și să primești diamante. Cumva e o platformă care transformă munca civică în valoare. Ceva de genul. Wow! Pentru că următorul subiect în care intrăm este cine poate să utilizeze platforma și sunt 3 categorii. Toți oamenii care sunt implicați în comunitate pot folosi această platformă, adică nu putem face neavând discriminare la vârstă, sex, religie, etnie sau statut social în ceea ce privește utilizatorii noștri. Dar ea poate fi folosită în același timp de ONG-uri, de instituții publice, de companii, firme, patronate, poate fi folosită și de organizații de culcă și ei au voluntari. Adică toată lumea poate folosi și, cum am zis, entitățile acestea trebuie să ne ofere un document care atestă că zic cine sunt și poate elibera contracte de voluntariat. Nu contează dacă ești voluntar, nu contează dacă doar te-ai trezit astăzi de dimineață cu gândul să ajuți lumea, poți să descarci aplicația și să fii. Pur și simplu, poți să faci parte din 15 organizații, că nu o să zică nimeni, dar ideea e că organizațiile alea, dacă trebuie să te accepte, trebuie să încheie un contract de voluntariat cu ei. Văd platforma asta ca un cufăr cu aur și cu siguranță o să ajungă foarte departe. Deci e minunat. Acum vreau să te întreb și pe tine, cum crezi, unde crezi că o să ajungă peste 5 ani? Care e obiectivul ei? Obiectivul nostru sau al meu sau chiar al agenției este să vedem un an, doi cum merge la noi și dacă merge și are succes la noi în oraș, că asta e principal, merge la noi în oraș, merge la noi în metropolă, atunci o să meargă și mai departe. Din câte știu, municipalitatea deja a transmis acest proiect mai departe către guvern ca să poată fi utilizat ca bună practică și în alte orașe, județe. Și de ce nu, poate o să meargă și în afară, fiind singurul concept din lume. Wow. Adică este o gamificare în viața reală, cum ar veni. Deci, care unește totul. Da, asta este foarte tare, că obiectivul platformei este să unească toate ONG-urile, toate organizațiile
poate chiar din România, după aceea poate din afară și toate le aduce într-un singur punct. Și nu numai asta, și instituțiile publice și companiile private, deoarece am zis la început când am descris formatul acestei platforme, ea ajută, este o modalitate eficientă de a susține dezvoltarea comunității prin oferirea de joburi și internship-uri. Adică o să fie rată mai mic de șomaj, o să fie multe chestii, deci sunt multe puncte țintite, cum ar veni, prin această platformă. Până la urmă și asta e scopul Agenției Metropolitene, să facă un echilibru între ONG-uri, între instituții publice, ca să cumva să îi ajutăm, să ajutăm comunitatea. Și avem, din 2006 știu că avem peste 100 de proiecte, poate nu suntem destul de promovați, dar o să lucrăm și la chestia asta, ca lumea să știe că noi chiar facem proiecte și suntem oameni foarte implicați în ceea ce facem. Avem hub-ul de securitate cibernetică în care, acolo contribui și eu acolo cu colegul meu Mircea. Avem proiectul cu Digital Nation în care am oferit 420 de burse în care pur și simplu i-am ajutat pe, tineretul, oamenii din Brașov să învețe marketing digital, care la rândul lor, după aceea vor ajuta toate IMM-urile din țară, adică chiar creștem foarte mult și Brașovul să fie foarte mult pus pe loc întâi. Chiar și acum, uite, după ce se termină acest vlog minunat, adolescenți, oameni, orice tip, organizații, dacă au văzut vlogul și vor să își deschidă cont, și n-am fost noi destul de expliciți, asta mi se pare foarte fain, pentru că acolo ai pus și posibilitatea să se uite la tutoriale. Avem un forum al comunității, adică comunității de voluntariat sau de persoane implicate în comunitate, în care poți să-ți zici părerea. Dacă, de exemplu, ai un anumit plan, noi deja suntem 47 de organizații și continuăm să fim din ce în ce mai multe. Cu siguranță planul tău poate deveni realitate pentru comunitate. ONG-urile trebuie să înțeleagă că trebuie să facă, care nu sunt acum, să-și facă cont pe platformă, pentru că această platformă cumva este un deschizător de uși pentru utilizatori, pentru oamenilor. Totul se stochează, toată activitatea ONG-urilor o să le vedem acolo și când o să fie, să facem peste un an o gală, o să știu care au fost cele mai active. Și cele mai active probabil o să primească un premiu, o să primească ceva, adică ele o să fie apreciate de către firme, de către... Platforma nu este numai digital, este și fizic, pentru că unește organizațiile o dată sau de 2 ori pe an într-un târg al ONG-urilor, o gală, unde toate ONG-urile vin și se întâlnesc fizic, așa cum am fost și eu și am participat la târgul ONG-urilor acum 2 săptămâni la Reduta. Când ai fost și tu la Reduta, dar și pe sediul de pe Vice pe care îl avem, în care tot așa am făcut, am adunat pe toată lumea, am vorbit între noi, am văzut fiecare ce părere are, ce ar trebui să îmbunătățim, ce vrem să facem, și multe planuri care... Ideea e că noi am lucrat, Agenția Metropolitană deja am lucrat cu motivarea utilizatorilor. Deja avem peste 1600 de utilizatori și nu prea avem evenimente. Acum ONG-urile nu mai au scuză. Deci noi acum avem evenimente și atunci trebuie să le dea muncă la voluntari. Acum, după vlog, după cum am spus, oamenii pot să aibă parte de tutoriale în care să vadă cum să-mi creez o organizație, cum să bag membrii, e totul acolo. E totul acolo, fiecare organizație poate să-și pună propriile tutoriale, fiecare organizație își poate promova evenimentele acolo, că avem și blog, avem și forum, avem și social media, avem și TikTok, avem și Insta. Păi, la un moment dat trebuie să se autosusțină cumva platforma, că nu vreau să creăm o pagubă undeva. Felicitări! Mulțumesc! Din nou sunt foarte, foarte mândru că te-am alături de mine și că ai acceptat invitația și ai putut să fii astăzi un exemplu, pentru că ești un exemplu și pentru mine, ești un exemplu pentru cei care ne urmăresc acum, ești sursă de inspirație și te felicit. Mulțumesc! Și acum trecem la ultimele 2 întrebări, pentru că ne apropiem de final. Ce ai vrea să le transmiți tu din partea ta, din experiența ta, adolescenților care vor să facă voluntariat acum? Ce vreau să le transmit? Să urmărească evenimentele, să vorbească cu
voluntarii care au fost în evenimente, să vadă ce înseamnă un eveniment organizat prin platforma Voluntaria Brașov. Adică o să primești apă, o să primești suc, totul este organizat, primești sarcini dinainte, totul merge după preferințele pe care tu ți le dorești, că atunci când ai participă poți să-ți alegi ce preferințe dorești tu. Să vadă că este o experiență foarte faină. La fel și poate să se uită pe voluntarbv.ro, dacă merge jos, este secțiunea de testimoniale în care fiecare organizator care a trecut prin această platformă și și-a coordonat voluntarii, o să zică fiecare ce părere a avut. Și asta e important și, păi, ce pot să zic, fii implicat, să fie implicați, pentru că este un deschizător de drumuri. Și cam atâta, nu știu ce să le zic, că totul dacă se implică o să reușească și aici totul o să fie destul de vizibil pentru toată lumea ce a făcut Xulescu. Da, da. Și este o comunitate faină, e o comunitate în care toată lumea se întâlnește cu toată lumea, nu contează, cum am zis, nu contează statutul, nu contează religia. Nu contează nimic, suntem nu mai contează nimic, oameni și asta e fain la platforma asta, că atrage oameni. Ne-am unit toți pentru un scop comun, să ajutăm comunitatea, să dezvoltăm comunitatea. Bun, ultima întrebare și cea mai importantă, mereu este cea mai importantă. Ce dorești să transmiți oamenilor, ce vrei să știe de la David Ionuț? Ce vreau să știe? Ce-mi doresc eu pentru ei, că dacă au o activitate sau au un anumit context, vreau ca ei să gândească în soluții și nu în probleme. Orice există, trebuie să vii cu soluții și nu cu probleme. Ce mai îmi doresc e că dacă au un vis, să se apuce de el, să aibă un plan pentru acel ceva, că nu o să-i cadă din cer. Și la fel, dacă o să folosească platforma și vor să devină șef și nu știu ce, trebuie să înceapă de undeva, trebuie să coordoneze pe cineva ca să știe ce înseamnă asta. Că te întâlnești cu oameni și nu toți au calitatea asta. Și ce să le mai doresc? Sărbători fericite, sănătate, iubire alături de cei dragi. Am ajuns și la această minunată încheiere pentru acest minunat vlog și acum puteți să îl urmăriți în continuare pe David Ionuț pe Instagram, Facebook, TikTok și pe platforma voluntarbv.ro. Iar în continuare să știți că și platforma are toate platformele ei și puteți să o găsiți pe Instagram, Facebook și TikTok, YouTube, există tutoriale. Exact, unde puteți să găsiți și să aveți contact cu toți voluntarii și tot ce face această platformă. Vă recomand să vă faceți cont chiar acum, pentru că acolo ne găsiți și pe mine și pe el și pe toată lumea pe platforma voluntarbv.ro. Nu uitați de mine să mă găsiți pe Instagram, puteți să mă găsiți pe Facebook și pe mine și pe TikTok. Nu uitați să lăsați un subscribe și să lăsați și un like dacă a ajuns energia pozitivă la voi. Noi v-am pupat, vă oferim o grămadă de energie pozitivă, multă dragoste și iubire, sărbători fericite și nu uitați să fiți voi schimbarea pe care vreți să o vedeți în lume.